Gospodăria comunală din Arad trece prin momente neplăcute pentru că nu a reușit să se achite de unele datorii la bugetul de stat. Nu a reușit să plătească asigurările de sănătate și nici cele pentru șomaj. Astfel, Serviciul Executări Silite din cadrul Administrației Finanțelor Publice a scos la licitație mai multe bunuri ale societății arădene. Având în vedere datoriile înregistrate de acest contribuabil la bugetul general consolidat al statului, conform atribuțiilor noastre, suntem obligați să întreprindem toate măsurile de executare silită. În acest caz am făcut pași înainte, s-au scos la licitație anumite bunuri mobile și imobile. Cum precizam, este o prioritate pentru Direcția Generală încasarea prin măsuri de executare silită. Cei interesați de licitație pot cumpăra un apartament, o auto specială, o auto utilitară, un autoturism sau două tractoare care au aparținut gospodăririi comunale. Conducerea societății a început totuși de anul trecut să achite din datoriile avute la bugetul de stat. O parte din datoriile către bugetul de stat s-au plătit în anul 2011, urmând ca celelalte pe care viramente, deci datorii din viramentele către stat, să se plătească în acest an, depinde și de contractele pe care noi le vom derula, pe care le vom face în acest an, depinde de mulți, mulți alți factori, dar dorim ca aceste datorii să ni le încheiem cât mai repede posibil. Prima licitație din acest an, în care vor fi scoase la vânzare unele bunuri mobile și imobile ale societății arădene, va avea loc în 7 februarie.